Salutare tuturor, sunt Ovidiu Grosan și bine v-am găsit la un nou clip pe acest canal. În episodul de astăzi vom vorbi despre dialogul Eutifron, un dialog etic scris de Platon în tinerețea sa, mai exact în 399 înainte de Hristos. Pentru cei care sunteți nou veniți pe canal, dați vă rog like, share și subscribe pentru a fi la curent cu ultimele noutăți în materie de recenzii cărți și recomandări de lectură. Versiunea în limba română pe care o am eu aparține volumului intitulat simplu Dialoguri de la editura Univers Enciclopedic, apărut în anul 2010. O să mai facem pe viitor clipuri din acest volum, deoarece pe lângă Eutifron conține și alte scrieri platoniciene importante, precum Apărarea lui Socrate, Criton, Banchetul, Fedon, Gorgias și, nu în ultimul rând, Menon. După cum am mai spus și în celelalte clipuri despre Platon, știm că dialogurile sale sunt grupate în 3 categorii principale în funcție de perioada în care au fost scrise, anume dialoguri ale tinereții, dialoguri ale maturității și, în final, ale bătrâneții. Iar Eutifron aparține, după cum am spus, perioadei tinereții lui Platon. Titlul vine de la numele personajului cu care Socrate conversează, un profet specializat, dacă putem spune așa, în arta divinației, adică mai pe românește, în ghicirea viitorului. Profesia aceasta a lui Eutifron nu este însă atât de relevantă în înțelegerea discuției dintre cei doi, tema principală a dialogului fiind evlavia, sau mai exact, ce anume este evlavia și ce este nelegiuirea. În acest context, cuvântul evlavie nu are sensul religios creștin de pietate sau de atașament față de anumite practici bisericești, ci este în mare sinonim cu moralitatea. Deci acesta este sensul pe care îl vom folosi atunci când ne referim la evlavie. Evlavie egal moralitate. Discuția celor doi are loc în fața clădirii tribunalului. Socrate venise acolo deoarece fusese acuzat de necredință în zeii cetății, deci practic de ateism, precum și de coruperea tineretului prin învățăturile sale. Din text aflăm că acuzatorul era un anume Meletos, deși într-un alt dialog numit Apărarea lui Socrate, aflăm că pe lângă Meletos mai erau și Anitos și Licon. Meletos era un poet obscur și mediocru, Anitos era un tăbăcar bogat, iar Licon orator. O să facem în viitor un clip separat și despre Apărarea lui Socrate și vom detalia acolo judecata de care a avut parte filozoful. Eutifron venise și el la tribunal cu scopul de a-și pune tatăl sub acuzare, deoarece acesta omorâse pe cineva. Mai exact, el avusese un angajat care îl ajuta în treburile agricole, iar într-o zi acest angajat s-a îmbătat și s-a luat la harță cu un argat de pe moșie, omorându-l. Drept pedeapsă pentru această faptă, tatălui Eutifron îl pune în lanțuri pe criminal, legându-l de mâini și de picioare și îl aruncă într-un șanț, lăsându-l acolo mai multe zile și uitând de el. Până la urmă, omul moare de frig, foame și sete, iar Eutifron își învinuiește astfel tatăl de crimă. Trebuie menționat că familia, prietenii și rudele lui Eutifron erau foarte supărați pe el pentru că își punea sub acuzare propriul părinte și considerau că face o adevărată nelegiuire tărându-și tatăl prin tribunal. Ei susțineau în primul rând că angajatul respectiv nu murise din cauza tatălui lui Eutifron și în al doilea rând, chiar și dacă acest lucru s-ar fi întâmplat, respectivul oricum era un criminal și merita moartea din această cauză. Eutifron îi spune astfel lui Socrate că familia și rudele sale nu sunt de acord cu ceea ce face el, deoarece sunt ignoranți și n-au nicio pricepere în cele sfinte și drepte, neștiind ce este legiuit sau moral și ce nu este, în vreme ce el se pricepe foarte bine la aceste lucruri. Auzind acestea, Socrate îi cere să-l învețe și pe el ce anume este legiuirea și nelegiuirea, moralitatea și imoralitatea, sau, în cuvintele exacte ale lui Socrate, evlavia și lipsa ei. Primul răspuns dat de Eutifron este exemplul său personal. Evlavia este exact ceea ce face el. Își pune sub acuzare tatăl, pedepsindu-i greșeala, făcând abstracție de gradul de rudenie și vrând astfel să pară drept și imparțial. În demonstrația sa face apel și la zeități, spunând despre Zeus că și-a pedepsit la rândul său tatăl, pe Cronos, deoarece acesta își mâncase proprii copii și deci merita pedepsit. Mai încearcă să dea și alte asemenea exemple, însă e oprit de Socrate, deoarece acesta nu-i ceruse exemple, ci îi ceruse să prezinte însăși natura evlaviei, esența ei. Ca să înțelegeți,
E ca și cum copilul te întreabă ce este acela un mamifer, iar tu în loc să-i spui efectiv definiția sau esența mamiferului, în speță un animal care naște pui vii și îi hrănește cu lapte, îi arăți în schimb copilului un porc, un câine, o pisică, un șoarece, un cal și așa mai departe. Acestea nu constituie un răspuns elocvent, ci doar o listă de exemple care nu explică ce anume le face pe toate să fie mamifere și cum se diferențiază ele de alte animale care nu sunt mamifere. Așa și în cazul nostru, ne interesează ce anume este evlavia sau moralitatea și nu o serie de exemple cu fapte morale sau potențial morale. Ce anume face ca exemplul dat de Eutifron să fie moral sau evlavios? Trebuie deci să aflăm esența sau natura evlaviei sau a moralității. Astfel, Eutifron vine cu al doilea răspuns al său, anume că tot ceea ce îi pe plac zeilor constituie evlavie, iar ceea ce nu le e pe plac constituie nelegiuire. Socrate îi semnalează însă că acest răspuns este foarte problematic, deoarece în religia politeistă a Greciei antice nu toți zeii iubeau aceleași lucruri. De asemenea, dacă e să dăm crezare legendelor și mitologiei, zeii greci erau foarte schimbători și plini de vicii. Se certau între ei, se mințeau unii pe alții, își înșelau soțiile cu tot felul de amante, ucideau oameni, violau tinere fecioare, etc. Deci, în destule cazuri, nu se puteau pune de acord asupra unor valori morale comune. Cu toate acestea, în al treilea răspuns, Socrate și Eutifron stabilesc că, deși zeii nu se pun de acord în unele privințe sau în unele detalii, există totuși anumite chestiuni universale, de bază, asupra cărora toți împărtășesc aceleași opinii, cum ar fi, spre exemplu, pedeapsa pentru înfăptuirea nedreptății. Orice zeu, oricât de plin de vicii ar fi, va fi de acord în principiu că făptașul care comite o nedreptate se cuvine a fi pedepsit. Apoi, Socrate adresează întrebarea esențială a dialogului, chintesența sa, care poate fi rezumată astfel. Anumite fapte morale sunt morale deoarece sunt iubite de zei sau faptele sunt iubite de zei pentru că sunt morale? Desigur, când vorbim în contextul religiilor monoteiste, precum creștinism, islam sau iudaism, înlocuim pur și simplu cuvântul zei cu Dumnezeu. Deci faptele morale sunt astfel, adică morale, pentru că așa a poruncit Dumnezeu, sau Dumnezeu a poruncit așa deoarece ele sunt morale. Deci moralitatea depinde sau nu depinde de divinitate? În limbajul filozofic, această întrebare este cunoscută ca dilema lui Eutifron. Dacă acceptăm prima variantă, în speță faptele morale sunt morale deoarece așa a poruncit Dumnezeu, moralitatea se reduce automat la vrerea unui zeu, devenind ceva arbitrar, oarecum la cheremul divinității. În acest caz, binele și răul sunt stabilite în funcție de toanele divinității, iar dacă aceasta poruncește, spre exemplu, într-o zi să ucidem cu tare grup de oameni, ar trebui să o facem fără a protesta, deoarece orice stabilește divinitatea este bun și moral. Ca o paranteză, cei care susțin că divinitatea nu a poruncit niciodată așa ceva și nici n-ar porunci în viitor, ar trebui să arunce o privire în Vechiul Testament, mai exact în capitolul 31 din Cartea Numerilor. Acolo vor vedea cum Dumnezeu îi poruncește expres lui Moise să strângă armată și să-i ucidă pe madianiți, în special pe cei de parte bărbătească, să ia femeile și copiii ca sclavi și să dea foc la toate cetățile și toate satele lor. Pe de altă parte, dacă acceptăm a doua variantă, în speță Dumnezeu iubește faptele morale deoarece acestea sunt morale, moralitatea nu mai este dependentă de divinitate. De altfel, Socrate și Eutifron stabilesc că această variantă este cea corectă, moralitatea fiind ceva exterior zeilor. Imediat apoi, Socrate îi semnalează lui Eutifron că această concluzie nu răspunde la întrebarea ce este evlavia sau ce este moralitatea, căci dacă zeii aleg să iubească cu tare faptă pentru că aceasta este morală, atunci înseamnă că fapta era deja morală încă dinainte ca zeii să aleagă să o iubească. Însă ce anume a făcut-o să fie morală? Ca o completare, trebuie să spunem că dilema lui Eutifron a pătruns și în teologia creștină, iar unii apologeți, precum celebrul William Craig Lane, o consideră o falsă dilemă. Apologeții susțin că există și o a treia variantă care susține că divinitatea este moralitatea întruchipată. Deci, din perspectivă creștină, Dumnezeu iubește faptele morale deoarece El însuși este bun. Este natura divinității să fie bună și să ne poruncească să facem fapte bune, sau cel puțin așa susțin religioși.
Fără a intra în apologetică și fără a mă poziționa de o parte sau alta a baricadei, menționez că ateii tind să prefere explicația dată de Socrate, susținând că moralitatea nu depinde de vreo divinitate și este ceva exterior ei. Pe de altă parte, creștinii de orice confesiune tind să pună preț mai mult pe explicația apologetică, ce susține, așa cum am zis, că Dumnezeu iubește faptele morale, deoarece El însuși este moralitatea întruchipată. Nu este însă scopul acestui clip să dea unora sau altora dreptate sau să învrăjbească și mai mult cele două tabere, care oricum sunt deja destul de dușmănoase una față de cealaltă. Revenind în textul dialogului, mai apare apoi un al patrulea răspuns dat de Socrate, în care spune că evlavia sau moralitatea ar fi o parte a dreptății. Însă în ce anume ar consta această dreptate? Eutrifon spune că dreptatea ar avea în esență două fațete. În primul rând grija față de zei, respectând astfel cele sfinte, și apoi grija față de semeni. Dar Socrate îl presează din nou să detalieze ce anume înțelege el prin grijă. Căci, spre exemplu, ciobanul are grijă de oi pentru că, în primul rând, acestea nu sunt capabile să se hrănească și să se îngrijească singure și, în al doilea rând, obține anumite avantaje de pe urma lor. Însă nu se poate spune același lucru despre zei, în speță că au nevoie de grija oamenilor deoarece nu se descurcă singuri, mai ales că ei sunt ființe mult mai puternice și capabile decât oamenii. Mai departe, Eutifron răspunde că grija oamenilor față de zei nu este precum cea față de animale, ci ar fi similară cu grija sclavilor față de stăpâni. De altfel, în Grecia antică, sclavii erau cei care prestau majoritatea muncilor, iar dacă erai sărac și nu-ți permiteai să ai oameni sclavi, atunci boii, măgarii sau alte animale de povară erau sclavii tăi. Însă iarăși, dacă omul se îngrijește de nevoile și dorințele zeilor, aducându-le în acest sens sacrificii la altar sau făcând rugăciuni, ar însemna că zeii sunt dependenți de respectivele sacrificii și că nu s-ar descurca la fel de bine fără ele, lucru iarăși absurd pentru niște ființe atotputernice. În plus, în acest fel, relația dintre oameni și zei s-ar reduce la un fel de troc, de schimb reciproc avantajos. Oamenii oferă zeilor sacrificii și rugăciuni, iar zeii le dau în schimb sănătate, fericire, noroc în dragoste, etc. Dar din moment ce zeii sunt oricum mult prea puternici încât să nu depindă de aceste servicii ale oamenilor, atunci ce rost mai au ele? Ei bine, în final, Eutifron spune că scopul sacrificiilor și rugăciunilor oferite zeilor este acela de a le face pe plac, chiar dacă n-au neapărat nevoie de ele, și că în asta ar consta evlavia sau moralitatea. Deci vedem cum argumentația lui Eutifron s-a învârtit în cerc, ajungând practic să repete unul din răspunsurile sale anterioare, greșite, anume că evlavia constă în ceea ce este pe plac zeilor. Deși cei doi parteneri de discuție au vrut inițial să afle ce este evlavia, dialogul nu oferă un răspuns edificator, încheindu-se cu o aporie, lucru destul de des întâlnit în dialogurile de tinerețe ale lui Platon. Așa cum am mai spus și în alte clipuri, aporia este o dificultate logică greu sau imposibil de rezolvat. Dialogul este unul foarte important atât în registrul filozofiei, cât și al teologiei creștine, al eticii, metafizicii și chiar al epistemologiei. Citiți-l neapărat și voi și mai ales că este unul destul de scurt, are numai 20 și ceva de pagini și se poate citi ceva mai repede decât alte scrieri platoniciene. Acestea fiind spuse, am ajuns și la finalul clipului despre dialogul Eutifron de Platon. Dacă ați rămas până aici, vă mulțumesc pentru vizionare și vă rog să dați like, share și subscribe, astfel încât să putem crește comunitatea de iubitori de lectură din jurul acestui canal, promovând astfel cultura în spațiul virtual. Vă mulțumesc pentru atenție și sper să ne revedem cât mai curând cu un nou clip.